dacă doriți să tocmai de aceea, nu. Deci o să vă rog frumos să înțelegeți că acest contract a fost prelungit prin 4 acte adiționale. Da? Niciunul trecut prin Consiliul Local. Special pentru că data limită a tragerii stabilite de contractul inițial era pe 20 anua. Și introducându-se în temeiul 15-7 contract pe negociere acel comision, mi s-a părut normal ca el să fie adus la cunoștință și votat de către Consiliul Local. Asta a fost motivul. Puteam foarte simplu, da? Că la un moment dat discuțiile erau mai bine, plăteam o comisiune și terminam cu asta și acum nu mai aveam o problemă în care se minte foarte mult, dar se va și răspunde. Eu aici m-am oprit.